Bine ați venit, dragilor din Zodia Berbec, oriunde v-ați afla în această lume. Sunt încântată ca de fiecare dată să fim din nou împreună la o nouă lectură, de data aceasta pentru primele 5 zile ale lunii iulie. Așa că, dragilor, toți cei care aveți nu doar soarele, ci și luna, Venus sau poate ascendentul în Zodia Berbec, această lectură este de asemenea și pentru voi. Ca de fiecare dată, nu trebuie să uitați, este totuși o lectură general colectivă, așa că vă rog să luați decât ceea ce va rezona cu voi. Și, desigur, înainte de a începe, vreau să le mulțumesc din suflet, ca de obicei, tuturor celor care sunteți în permanență alături de mine, prin intermediul like-urilor, comentariilor frumoase, gesturilor voastre de apreciere și gândurilor voastre bune pe care mi le adresați, așa că mii și mii de mulțumiri tuturor. Cei care sunteți noi pe acest canal, vă urez bun venit, iar dacă la finalul acestei lecturi simțiți că ați rezonat sau pur și simplu v-a plăcut, nu uitați să vă abonați. Este gratuit și în felul acesta nu veți pierde niciuna dintre lecturile mele. Și acum, haideți să vedem care este situația, dragilor mei din Berbec, în perioada 1 până pe 5 iulie. Ce trebuie să știe, dragii mei din Berbec, pentru primele 5 zile din iulie? Ce este important de știut pentru voi? Părți importante. S-a întors, stați așa că îmi pică toate. Nu sunt foarte multe, mai încercăm. Să știți că voi trebuie să vă dați seama de niște lucruri importante care vor completa un tablou. Un tablou de care voi sunteți interesați. Ia să vedem. Dar nu vă pierdeți, nu vă blocați, mergeți odată cu curentul, lăsați-vă purtați, ca să spunem așa, de acest ritm al vieții și rămâneți deschiși la oportunități, la lecții care se vor desfășura, se vor înfățișa în fața voastră într-un mod foarte natural. Trebuie să... Se pare că voi în aceste prime 5 zile de iulie veți înțelege lucruri foarte importante pe care, curios, e posibil că ele să ajungă la voi fără ca voi să vă doriți acest lucru. Dar sunt părți importante pentru a rezolva o anumită situație care părea foarte încurcată. Sau sunt părți importante, de asemenea, vis-a-vis de o problemă, o situație, un plan, care mai avea nevoie de câteva răspunsuri. Totuși, nu vă blocați și mergeți înainte, indiferent care sunt descoperirile. Haideți să vedem ce ne spune tarotul, ce vine pentru dragii mei din Berbec în săptămâna 1-5 iulie, atât pe plan profesional, financiar sau sentimental. Să vedem. Ce avem aici? Un 4 de spade, un 6 de bute, un 8 de spade, un cavaler de spade, foarte multe spade. Și aici avem surpriza perioadei. Haideți să le și clarificăm. Ce este interesant este faptul că foarte mult mental veți fi solicitați în aceste prime zile de iulie. Clarificăm 6 de bâte, te rog. Un succes financiar. Clarificăm 8 de spade. Clarificăm cavalerul de spade. Clarificăm surpriza perioadei.
Clarificăm surpriza perioadei. Bun, haideți să vedem. Dragilor, din punct de vedere profesional, se pare că sunteți un pic cam epuizați. De ce? Avem un 8 de bâte, ați traversat o perioadă în care lucrurile au fost într-o mișcare foarte dinamică. Ați avut parte de tot felul de comunicări foarte rapide, vești. A fost, să zicem așa, o perioadă posibil de creștere din punct de vedere profesional, dar într-un progres așa foarte accelerat. Cumva lucrurile s-au mișcat foarte rapid, au apărut schimbări foarte rapide, vești importante, aprobări rapide, de ce nu, poate pentru un job sau un plan, decizii total neașteptate la locul de muncă și voi a trebuit să acționați foarte repede, să vă adaptați foarte repede la aceste situații dinamice, tocmai pentru că vi s-a cerut poate un răspuns rapid sau pur și simplu situația a impus ca voi să vă mișcați într-un ritm foarte alert, ceea ce duce la această energie de 4 de spade. 4 de spade pe partea muncii îmi vorbește de o perioadă de răgaz, o perioadă de retragere pentru a vă reorganiza, de a lua o pauză, poate că vă duceți în concediu, poate simțiți nevoia de pur și simplu de câteva zile de liniște. Poate că un proiect care pentru voi este important intră într-o fază ușor de stagnare sau intră într-o fază de ușoară regândire în care voi practic vreți să vă retrageți temporar pentru a gândi o strategie nouă sau a reflecta mult mai bine la ceea ce s-a întâmplat, a o gândi mult mai bine pe partea asta profesională. Acum, pe partea banilor avem un succes, dar un succes care vine în urma unui 7 de spade. Și aici este foarte interesant. Se pare că voi, într-un fel sau altul, oricine va încerca să profite de voi, de banii voștri, ori v-ați dat seama că ceea ce vi s-a oferit nu este ceea ce părea a fi. Ori poate că, nu știu, ați folosit așa o strategie sau poate ați ales destul de riscant în ceea ce privește banii sau situație financiară, ați fost foarte discreți, ați aplicat o tactică, cum să spun eu, de care nu ați vorbit în stânga și în dreapta, ați fost foarte atenți, pentru că v-ați dat seama că, într-adevăr, este ceva riscant, dar dacă s-a abordat respectiva situație financiară sau nu știu, fiecare știe acum ce este legat de bani, pe voi vă ajută să aveți un câștig, să aveți un succes din punctul ăsta de vedere material. 6 de bâte îmi vorbește de ceva care s-a finalizat cu succes. Voi, în urma acestui proiect finalizat cu succes, voi puteți primi, nu știu, o primă bonus, un venit dintr-o vânzare reușită. E un moment foarte bun pentru voi în această perioadă, în așa fel încât voi să vă consolidați resursele, da? Și chiar să vă planificați următoarele mișcări pe plan financiar. Dacă vorbim de relație, în relație, eu aș spune că interesant faptul că se repetă cifra 8, avem un 8 de spade care vine de la un 8 de cupe, este un arhetip al puterii, al manifestării, dar în același timp trebuie să vă spun că cifra 8 este guvernată de către Saturn și este o energie yang, este o energie masculină care îmi indică acțiune. Voi ați părăsit sau ați vrut să lăsați în urmă ori o anumită situație complicată în care voi nu vă mai regăseați din punct de vedere sentimental, dar e foarte curios că apare pe partea relației. Deci aici încă ceva nu s-a rupt.
Ați avut voi momente poate de distanțare, de reevaluare a relației, poate că ați simțit, nu știu, că nu mai primiți ceea ce voi aveați nevoie sau pur și simplu ați decis să vă detașați din punct de vedere emoțional vis-a-vis de partenerul vostru. Lucru care duce la acest 8 de spade actual. Asta ce înseamnă că posibil să vă încerce anumite frici, anumite tensiuni care să totuși să împiedice un pic progresul relației voastre prin faptul că voi v-ați distanțat, dar nu știu și dacă ați vorbit despre de fapt problemele reale, ce vă nemulțumește. Ați ezitat totuși, nu știu, poate a fost nevoie să luați o decizie comună și voi ați ezitat. Există ideea asta, poate unii dintre voi, tocmai această tăcere, tocmai această lipsă de comunicare vă face să vă simțiți blocați în această relație. Dar e clar că voi v-ați detașat de ceva vreme din punct de vedere emoțional vis-a-vis de relația pe care o aveți. Iar nemulțumirea se pare că va continua și în aceste prime zile de iulie. Pentru cei singuri avem un cavaler de spade. Un cavaler de spade pentru voi, dragilor, se pare că voi sunteți curajoși, mai ales cei care aveți poate ca și lună, Venus sau poate ascendentul în zodiile de aer, Gemeni, Balanță sau Vărsător. Nu este obligatoriu, da, că am mai primit mesaje, dar eu spun cu precădere cei care știți că aveți aceste planete în aceste zodii. Acest cavaler de spade, pentru cei singuri, îmi spune că voi sunteți curajoși, aveți tendința să vă implicați foarte rapid în noi relații. De ce? Pentru că ați trecut printr-o transformare cu succes, să spunem așa, sau ați avut, nu știu dacă o conversație, un dialog, o comunicare cu cineva poate din Scorpion. Dacă nu vorbim de pur și simplu o transformare foarte profundă prin care voi ați trecut și aș spune parcă v-a dat aripi așa. În situația de față, moartea pentru cei singuri ne vorbește de o perioadă de eliberare de ceva din trecut. De o renunțare la amintiri, la relații care se pare că v-au tot influențat. Și v-ați hotărât brusc, ați trecut prin această perioadă de tranziție, să începeți un nou capitol emoțional în viața voastră, dar dintr-o altă perspectivă. Sau mai bine zis, cu o privire total diferită de cum ar trebui să fie relațiile voastre sentimentale, începând de acum înainte. Lucru care va și ieși din câte văd eu aici cu 6 de bâte. De ce? Pentru că ați văzut că începeți să atrageți persoane. Ați început să ieșiți în lume, ați început să interacționați social. Iar lucrul ăsta nu face decât să vă crească șansele de relații destul de interesante. Acum, acest cavaler de spade, dacă nu vă regăsiți pe voi pe harta astrală, poate să fie o energie de aer, Gemeni, Balanță sau Vărsător. Este cineva care, cum să spun eu, e posibil să ia inițiativa. Este cineva foarte direct, foarte hotărât. Chiar și atunci când își exprimă sentimentele, e ca și cum ai zice, mă, dar n-are rușine. Da? Are o tendință de a fi o persoană impulsivă, da? Și de asemenea tendința de a se implica foarte rapid, poate în relație cu voi. Ce ar mai fi de spus? Să știți că ce graba strică treaba. Indiferent că voi vă regăsiți cu acest cavaler de spade sau nu. De ce? Pentru că nu știu câtă viață lungă va avea această relație, mai ales că nerăbdarea nu este neapărat, sau mai bine zis, răbdarea nu este neapărat o calitate nici la voi, dar nici în cazul în care vorbim de o altă persoană. Pentru că este foarte multă impulsivitate aici. Surpriza săptămânii o aduce lumea.
ori o călătorie lungă, foarte interesant, ori o călătorie lungă, ori un capitol care se termină în sfârșit în viața voastră, de unde provine el? De la moderația și de la un doi de bâte. Dragii mei, eu aș spune că voi ați avut voi ceva planificat, ați avut o anumită perspectivă, o anumită alegere și chiar v-ați pregătit pentru ea. Dar nu oricum, v-ați pregătit, aici avem zodia Săgetător, poate sau nu să aibă legătură. Cum v-ați pregătit? Păi foarte echilibrat. Pentru că v-ați adaptat, ați colaborat, ați avut, ați menținut așa un soi de echilibru, tocmai pentru că vă urmăreați cumva un anumit scop, să terminați ceva, să finalizați ceva, să vă împliniți ceva, să încheiați ceva, dar nu oricum, complet. Așa că surpriza perioadei pentru voi aduce această finalizare pentru care voi v-ați pregătit și pentru care mulți dintre voi, și aici aș vrea să fiți un pic atenți, chiar dacă a trebuit să suportați anumite lucruri care nu v-au făcut, nu v-au fost chiar așa pe plac, v-ați cunoscut interesul. Haideți să vedem și care este mesajul final pentru voi, dragilor din Berbec, perioada 1-5 iulie. Un mesaj pentru dragii mei din Berbec. Chiar două avem, ia să vedem. Un adevăr gol-goluț. O revelație, onestitate, aliniere. Se spune că adevărul rare ori vine cu zgomot. El se desfășoară, se arată atunci când tu ești pregătit să-l vezi. Și vedem această energie cu această parte importantă. Pe de altă parte, avem ochiul stelelor, expansiune, claritate. Când tu privești printre stele, cumva, universul privește înapoi cu același calm. Adică contează foarte mult în această perioadă totuși să nu vă pierdeți cu firea. Pentru că de multe ori, și e un tare bun exemplu ăsta cu stelele. De ce? Stelele nu s-ar vedea dacă nu ar fi întuneric. Și cum bine știți încă din vechime, oamenii urmau rute foarte lungi, ghidându-se după stele. Această ghidare nu ar fi fost posibilă, nu? Logic, dacă nu ar fi fost întuneric, iar aceste stele nu s-ar fi văzut atât de strălucitoare. Ideea care este că, într-adevăr, lucruri care poate că adevărul a fost în fața voastră de multă vreme, dar nu ați fost pregătiți să-l vedeți. Sau poate răspunsul la o anumită problemă din viața voastră a fost acolo lângă voi. Dar orică nu v-ați făcut timp, orică nu ați fost, cum am mai spus, foarte atenți ca să-l vedeți. Iar pe de altă parte, acest al doilea mesaj cred că are legătură foarte mare cu ideea asta de asemenea cu această energie, de a rămâne totuși în mișcare, de a te lăsa ghidat de acele lucruri care ies în evidență, dar în același timp, cumva,
Pe lângă faptul că vei avea sentimentul că lucrurile devin mai limpezi, că vezi imaginea de ansamblu, trebuie să analizezi la modul cel mai sincer, să găsești acele răspunsuri, tocmai pentru că se completează anumite părți. Și asta îți va da o stare de echilibru. Eu cred că mai degrabă pentru voi, dat fiindcă voi sunteți o zodie de foc, foarte activă, una dintre cele mai active zodii, e o perioadă în care bine ar fi totuși să nu fiți impulsivi, să nu vă grăbiți, să mergeți, dar să o luați pas cu pas. Da? Așa că înainte să forțați lucrurile sau înainte să vă grăbiți sau să grăbiți, nu știu, un rezultat, luați-vă un moment de liniște. Da? Luați-vă un moment de liniște, calmați-vă mintea, ascultați-vă intuiția și abia atunci răspunsul, direcția devine mult mai clară și mult mai evidentă. Pentru că dacă continuăm cu această metaforă a cerului, da, cu stele, când cerul are nori, stelele nu se mai pot vedea. Iar tu nu poți să te mai lași ghidat de ele. Sau, mă rog, în vechile vremuri, da, nu se putea orienta dacă pe cer erau nori. Cam asta este ideea. Bun, dragii mei, cam aceasta a fost lectura pentru voi. Eu vă tare mulțumesc că ați fost alături de mine și până data viitoare, când ne vom reîntâlni la o nouă lectură, desigur, nu uitați, suflete frumoase, să gândiți înalt, să zburați înalt și să lăsați ca pacea, liniștea, credința și iubirea să vă însoțească la fiecare pas.